Unde au dispărut oare toți Wagnerii după rebeliunea soldată cu decapitarea întregii conducere a grupării în frunte cu Prigojin și cu Dimitri Utkin? Unde credeți? Păi ia să vedem ce spun sursele noastre. Rămășițele grupului Wagner par să lupte în direcția Avdiivka, subordonată formațiunilor controlate de Ministerul Rus al Apărării. Un corespondent militar rus a publicat un interviu pe data de 25 octombrie cu comandantul batalionului rusesc Arbat, care deservește direcția Avdiivka, care a susținut că un element al batalionului Arbat este compus aproape în întregime de fostul personal Wagner. Comandantul a susținut că direcția Avdiivka este direcția principală a batalionului Arbat, deoarece unitatea face parte din divizia Dikaia din Donbass, iar comandantul a mai menționat că unitatea cu personal Wagner trimite operatori de drone, specialiști în război electronic și alți luptători către alte unități din diferite sectoare de linie de front, după cum este necesar. Corespondentul a mai indicat că batalionul Arbat face parte din forțele armate rusești și este probabil ca brigada să fie formată din foști membri ai personalului Wagner care au semnat contracte militare directe cu Ministerul Rus al Apărării în urma rebeliunii grupării Wagner, în care finanțatorul grupării Wagner, Evgeni Prigojin, și toată conducerea militară a fost decapitată. Un observator militar ucrainean a declarat de asemenea pe data de 25 octombrie că rămășițele grupării Wagner luptă în apropiere de Avdiivka. Surse ucrainene și surse ruse au declarat anterior că în zona Bahmut sunt desfășurate grupuri mici de foști membri ai personalului Wagner, posibil sub formațiuni controlate de Ministerul Rusesc al Apărării. Comandantul forțelor Akhmat Spetsnaz, Apti Aludinov, a confirmat că Rosgvardia recrutează foști luptători Wagner în unitățile cecene Akhmat Spetsnaz. Aludinov a declarat într-un interviu publicat pe 28 octombrie că un număr masiv de soldați Wagner s-au alăturat diferitelor detașamente ale forțelor Akhmat și operează în mai multe sectoare ale frontului din Ucraina. Aludinov a susținut că foștii soldați Wagner își urmăresc foștii comandanți la unitățile Akhmat, iar acesta a mai spus că a remarcat că luptătorii Wagner au vorbit întotdeauna cu mult respect despre Akhmat, probabil într-o încercare de a înăbuși discuțiile despre o posibilă tensiune între forțele Wagner și cecene după cearta dintre finanțatorul defunct al grupării Wagner, Evgeni Prigojin, și șeful Republicii Cecene, Ramzan Kadyrov. Ziua 613 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au continuat operațiunile de contraofensivă și ofensivă în apropiere de Bahmut și în vestul regiunii Zaporojie pe data de 28 octombrie. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive la sud de Bahmut și în direcția Melitopol. Surse ruse au susținut că forțele ucrainene au atacat lângă Robotene, Nesterinka, la 12 km nord-vest de Robotene, Kopani, la 6 km nord-vest de Robotene, Rivne, la 8 km vest de Robotene, Novoprokopivka, la 3 km sud de Robotene și Verbove, la 9 km est de Robotene. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Un blogger militar rus afiliat Kremlinului a susținut pe 27 octombrie că forțele ucrainene au obținut succese minore în timpul atacurilor de lângă Robotene. Forțele ruse au efectuat o serie de lovituri cu rachete împotriva regiunii Dnipropetrovsk în noaptea de 27 spre 28 octombrie. Surse militare ucrainene au raportat pe data de 28 octombrie că apărarea antiaeriană ucraineană a doborât 3 dintre cele 4 rachete de croazieră Iskander-K pe care forțele ruse le-au lansat din Crimea. Se pare că și a 4-a rachetă nu și-a atins ținta. Surse ruse au susținut că forțele ruse au lovit infrastructura ucraineană în Kryvyi Rih
și orașul Dnipru, regiunea Dnepropetrovsk și Izmail, regiunea Odessa. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.